Moldova e sub cod roșu din cauza nou virus, iar autoritățile impun măsuri draconice în lupta cu COVID-19. Bună seara, dragi prieteni și stimați urmăritori ai Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă! Bună tuturor celor care sunt alături de noi în această seară specială! Alături de voi este colega mea, Maria Chiseliță, și colegul meu, Grinco Nadir. Împreună vom fi gazdele voastre în cadrul evenimentului online Un alt fel de Revelion. Vă mulțumim că suntem împreună în această seară, într-o atmosferă atât de plăcută și caldă. Din păcate, finalul acestui an ne lasă așa cum ne-a și găsit. Fără o interacțiune directă cu tinerii noștri dragi, fără o reuniune familială la petrecerea de Revelion și fără ieșiri cu prietenii pentru a ura pe la casele oamenilor. Cu toate acestea, Fondul pentru Tineri Ștefan Vodă își dorește să fie întotdeauna aproape de urmăritorii săi fideli. Și de data aceasta, aici și acum, venim cu o ediție specială de Revelion în care să petrecem vechiul an frumos și în care să vă prezentăm cele mai proeminente momente ale acestui an de activitate. Înainte de a începe, avem deosebita onoare să prezentăm partenerii și finanțatorii acestui program, care susțin de mai mulți ani activitatea echipei Youth Bank Ștefan Vodă. Este vorba despre Fundația Est Europeană din Republica Moldova, Guvernul Suediei, Asociația Obștească, Asociația de Dezvoltare Durabilă Generația Pro, Consiliul Raional Ștefan Vodă și Incubatorul de Afaceri din Ștefan Vodă. Stimați finanțatori și parteneri, echipa Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă vă mulțumește cordial pentru suport, colaborare și receptivitate în cadrul activităților programului nostru. Suntem pe pagina de Facebook a Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă. În acest sens, vrem să vă provocăm să participați la un concurs de comentarii online. Vă rugăm să răspundeți la următoarea întrebare. Dacă fericirea ar fi moneda națională a oamenilor, care ar fi munca pe care aceștia ar trebui să o îndeplinească? Fondul pentru Tineri Ștefan Vodă va aprecia cel mai ingenios mesaj și va desemna un câștigător care în final se va alege cu un cadou din partea echipei. Vă aducem la cunoștință că puteți să scrieți oricâte comentarii doriți până în data de 1 ianuarie 2021 la ora 18:00. Dragii noștri, în ultimii ani, în luna decembrie, obișnuim să ținem o tradiție care ne reunește pe toți și ne face să simțim cu adevărat farmecul sărbătorilor de iarnă. Un obicei frumos pe care ne bucurăm din suflet să putem să-l împărtășim cu voi, de altfel, un obicei îndrăgit de mulți alții dintre voi, cei care ne urmăriți, este împodobirea bradului. Și anul acesta deschidem larg ușile sediului nostru și vă invităm să ne treceți pragul. Vă invităm să urmăriți un material video realizat de colegii noștri.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say throw cares away. Christmas is here, bringing cheer to young and old, meek and the bold. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say throw cares away. Christmas is here, bringing cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong ding dong, that is the song which over ring all caroling. One seems to hear words of a cheer from everywhere, filling the air. Dragi urmăritori, chiar dacă suntem despărțiți de două monitoare, încercăm în această seară să vă transmitem emoții. Totodată vă reamintim că puteți participa la concursul de comentarii online până mâine la ora 18:00, răspunzând la întrebarea dacă fericirea ar fi moneda națională a oamenilor, care ar fi munca pe care aceștia ar trebui să o îndeplinească. Așadar, anul 2020 ne-a demonstrat că tinerii sunt capabili nu numai să se adapteze, ci și să prospere în schimbare. Că bine zici, Maria! Pentru fiecare dintre noi, anul 2020 s-a dovedit a fi unul cu provocări. Însă la sfârșit de an vă sugerăm, dragi urmăritori, să privim în urmă și să ne dăm seama că am reușit multe lucruri frumoase împreună. Pandemia nu ține cont de calendare, activități sau sărbători. Însă dacă există curaj, perseverență și motivație, totul devine realitate. Vă invităm în cele ce urmează să urmăriți o retrospectivă fidelă a activității Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă în anul 2020.
frumoasă retrospectivă, Nadir. Cifrele vorbesc de la sine și asta contează cel mai mult. Într-adevăr, Maria, cred că este timpul pentru ceva special, nu? Ce crezi? Dacă totuși în această seară transmitem emoții, ar fi bine să oferim celor care ne urmăresc și o porție de ceva bun, nu? Bineînțeles, Nadir. Așteptăm momentul. Nu mai ezităm. Dragi spectatori, pentru dumneavoastră, în această seară magică, membrii Youth Bank Ștefan Vodă, Cristina Muntean și Grosu Andrei vă cântă cu drag. Vreau să ai curajul pentru primul pas, fără hartă, fără compas, să mă lași să fiu eu ghidul tău, de pantă sau loc drept, la bine și la greu. Unde nu cad ploile, nu au cum să crească flori, unde nu sunt oameni buni, nu există sărbători, de nu rătăceam prin lume, sufletul nu te găsea cu bine, ai venit în inima mea, fii poezie în viața mea, inima te recită fără cuvinte, și vreau acum să stau în dreapta ta, și să ne ținem pasul doar înainte. Vreau să ai curajul să-ți dorești mai mult. Avem prezentul în palme, uite de trecut. Ținem pașii încrezuți spre necunoscut. Știu drumul nostru va fi lung, dar va fi plăcut. Unde nu cad ploile, nu au cum să crească flori, unde nu sunt oameni buni, nu există sărbători, de nu rătăceam prin lume, sufletul nu te găsea cu bine, ai venit în inima mea, fii poezie în viața mea, inima te recită fără cuvinte, și vreau acum să stau în dreapta ta, și să ne ținem pasul doar înainte. Și câte nopți vei sta cu mine, câte zile vor urma, inima ți aparține, tu să ai grijă de ea. Câte stele vom atinge, câte stele vor vedea, prinde-le tu pentru mine, eu le las în grija ta. Fii poezie în viața mea, inima te recită fără cuvinte, și vreau acum să stau în dreapta ta, și să ne ținem pasul doar înainte. Măi, ăștia pot merge la Eurovision cu așa piese. Că tot veni vorba de Eurovision, Maria. Dragi urmăritori, în această seară rămâneți alături de noi pentru că avem pregătită o surpriză specială pentru dumneavoastră. Nadir, vreau să te întreb care a fost cea mai frumoasă experiență a ta în cadrul Fondului pentru Tineri în anul 2020? Bună întrebare, Maria. Cea mai frumoasă experiență pe care am trăit-o împreună cu Fondul pentru Tineri în anul 2020 consider că este participarea noastră la Room Break Moldova. Deci, ca să știe și urmăritorii noștri, împreună cu toată echipa am participat la un quest real, în camere reale, în care am avut de dezlegat o mulțime de indicii, astfel, în decurs de o oră am reușit să rezolvăm toate sarcinile secrete și să ieșim cu bine din acea cameră. Dar a ta, Maria, care a fost?
Cred că cea mai frumoasă experiență pe care am trăit-o anul acesta a fost vizita de studiu la antreprenorii din raionul Ștefan Vodă. A fost o experiență motivațională, dacă aș putea spune așa, pentru că, într-adevăr, m-am gândit să deschid și eu o afacere când voi avea majoratul. A fost super, îmi amintesc și eu, da. Da. Sunt curios ce experiențe inedite au trăit și alți membri ai echipei noastre. Haideți să urmărim un material video. Atenție la ecran, dragi urmăritori! Cea mai interesantă experiență din 2020, după părerea mea, a fost vizita la Centrul Municipal de Tineret din Chișinău. Acolo am văzut ce rezultate mari poate aduce lucrul în echipă și impactul pe care îl au tinerii în ziua de azi. Cea mai interesantă experiență a mea trăită anul acesta în cadrul Fondului pentru Tineri a fost provocarea de a organiza gala inițiativelor tinerilor și anume am avut funcția de reporter. A fost o experiență foarte interesantă. Cea mai frumoasă amintire de la fond în anul 2020 a fost Secret Santa, când am primit ce am dorit cadouri. Da, cea mai interesantă activitate la fond în 2020 a fost atunci când se petrecea gala și tot asta se petrecea online și toată echipa avem niște emoții enorm de mari, mai ales când am văzut că în conferință au intrat pedagogii, directorul adjunct, colegii de clasă și așa era o senzație care nu am... Cea mai frumoasă experiență a mea în cadrul Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă în anul 2020 a fost vizita de consolidare a echipei la Centrul Municipal de Tineret din Chișinău, unde am făcut cunoștință cu noi tineri activi care se ocupă cu voluntariat. Prima și cea mai frumoasă experiență din anul 2020 la Fondul pentru Tineri a fost atunci când s-a organizat târgul de toamnă. Deci mi-a plăcut foarte mult că eu și 10 membri eram echizați în legume și a trebuit să dansăm și să ne veselim poporul. Deci la sfârșit am făcut un schimb de opinii și chiar am simțit un membru adevărat acestei echipe. Una dintre cele mai wow experiențe din 2020 în cadrul echipei FPT a fost City Quest, o activitate grandioasă care a adunat tineri din majoritatea localităților Raivodului. Aceasta presupunea un tur prin orășel pentru a descoperi lucruri frumoase, îndeplinind diverse provocări, iar la final participanții s-au ales cu premii în funcție de scorul acumulat. Cea mai interesantă, dar și plăcută experiența mea în echipa Fondului pentru Tineri este gala inițiativă, pentru că atunci ne-am demonstrat nouă că împreună putem face orice și suntem cei mai buni, iar unitatea echipei noastre este de nemărginit. Mă bucur foarte mult că fac parte din această echipă. Cea mai frumoasă și interesantă experiență de care am avut parte în echipa Fondului pentru Tineri a fost Questul de la Rom Recam Dem. El m-a fascinat prin unicitate și tehnicia sa. Acolo noi am construit echipe adevărate și unite. Am colaborat eficient și am dovedit că noi, fepetiștii, suntem cei mai buni. Cea mai interesantă experiență trăită la Fondul pentru Tineri în 2020 a fost chiar prima mea experiență, când a trebuit să ne deghizăm în legume pentru a fi mascote la târgul de toamnă din Ștefan Vodă. Cel mai deosebit eveniment la care am luat parte în grupa Youth Bank a fost trainingul pentru începerea unei afaceri. Acest eveniment mi-a format unele abilități pentru viitor. Cea mai interesantă experiență la fond cred că a fost aceea când am aranjat pe perete firele de ață pline cu o grămadă de poze împreună cu câțiva membri. În acele poze erau amintiri, experiențe și fapte bune. Și în glasul lor am simțit nostalgia și poate mândria când vorbeau despre acestea. Și atunci am simțit cu adevărat puterea și frumusețea echipei Fondului pentru Tineri. Cea mai interesantă experiență de-a mea la fond era de târgul de toamnă, când dansam cu membrii fondului îmbrăcați în costume de legume. Cea mai frumoasă experiență în cadrul Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă în acest an a fost plantarea arborilor în localitatea Purcari, în parteneriat cu Șato Purcari. Vom fi foarte mândri peste ani să vedem acest parc frumos.
Pentru mine, cea mai interesantă experiență trăită în cadrul Fondului pentru Tineri în anul 2020 a fost momentul întâlnirii cu membrii noi, ce ne s-au alăturat nu cu mult timp în urmă, toți fiind extrem de voioși și prietenoși. Frumos! Cineva spunea că o experiență plăcută nu poate fi uitată niciodată. Și câtă dreptate avea! Eu întotdeauna am fost de părerea că experiențele sunt și ele niște emoții vii, de altfel trăite la gradul superlativ absolut. Ei bine, colegii noștri au realizat un montaj cu câteva dintre cele mai importante emoții vii trăite în acest an. Haideți să urmărim împreună o colecție inedită de fotografii din viața echipei Youth Bank Ștefan Vodă. Câte fotografii! Dar ce stare de nostalgie și plăcere sufletească mi-au creat aceste momente pe care le-am urmărit. Ah! Totuși, stimați urmăritori, încercați în activitatea dumneavoastră să acumulați cât mai multe momente pozitive și să trăiți cele mai intense emoții. Căutați oameni, lucruri, locuri care vă pot crea o stare de bine, pentru că esența unei vieți umane este fericirea. Întotdeauna căutați fericirea, chiar și în cele mai simple lucruri. Asta e frumusețea vieții, condiția de a fi fericit. Fiți fericiți! Ăsta este îndemnul nostru din această seară. Dragii noștri urmăritori, în cele ce urmează vrem să vă umplem inimile de bucurie prin muzică. Am pregătit pentru dumneavoastră câteva prestații artistice ale unor artiști de excepție. Au decis să fie alături de noi și să ne încânte auzul cu muzică bună. Prima care ne va cânta este o personalitate puternică, cu o voce impresionantă. Când a fost întrebată de ce anume Garna, ea a răspuns că în limba ei maternă asta înseamnă frumos. Deci, ea răspândește frumusețea externă și internă și încearcă să creeze o lume frumoasă în jurul ei. Cu piesa Cine suntem, purtând mesajul contează ceea ce trebuie să fii, nu ceea ce pare a fi, vine să cânte Garna, artistă internațională de Eurovision.
Hi there, it's Garna. I want to wish the team of Youth Bank Stefan Voda the happiest new year. Dream big, positive vibes, and hit your goals. Cheers! How could we fail to make this dumb place better? How could we not to quit this faulty album? We lost control of our minds. We did no harm, yet we're not nice guys. Maybe lightning stars. Chasing our desires. Maybe flames of fire. Burning to the ground. How should we save the others of the phone battle? How should we conquer our inner voice? We burn our dreams, we lose our ground. But somewhere there is still a hope. Maybe lightning stars. Chasing our desires. Maybe flames of fire. Burning to the ground. Burning to the ground. Maybe lightning stars. Chasing our desires. Maybe flames of fire. Burning to the ground. Our dear Garna, thank you for your lovely presence, for the magic atmosphere, for the wishes, and for choosing to be with us on this special evening. Youth Bank Stefan Voda wishes you all the best and a lot of inspiration in the new year 2021. Hugs. We also know that one of your biggest dreams is to sing with Monatic. May this happen as soon as possible, because you deserve all the best. People with a beautiful soul deserve everything. Avem alături de noi în această seară o personalitate a cărei apariție în scenă este o bucurie pentru spectatorul de orice vârstă. Îndrăgitul artist și legenda muzicii ușoare moldovenești este astăzi alături de noi. Stimați urmăritori, pentru dumneavoastră Ricu Vodă ne încântă auzul cu un mesaj special și o melodie deosebită. Salut, prieteni! Vreau să vă felicit cu sărbătorile de iarnă și în special Fondul pentru Tineri Stefan Vodă, fiindcă faceți un lucru extraordinar, un lucru
deloc ușor, un lucru nobil, datorită vouă și așa tineri ca voi pot schimba viața, pot schimba societatea înspre bine, fiindcă eu sigur că ăsta e scopul și dă, Doamne, ca pe parcursul vieții să aveți credința asta că puteți face ceva pentru societate, pentru lumea asta, să o faceți mai frumoasă, mai bună. Vă doresc mult noroc și răbdare la mulți ani. Dar eu, din partea mea, vreau să vă propun un cântec care se numește Pictează țara. Pictează sufletul curat, pictează cerul plin cu stele, pictează omul de la sat, cu graiul lui și-a lui putere. Pictează florile ce cresc, pictează stropi reci de ploaie, pictează întregul univers și țara răsărit de soare. Vino cu noi cu zile și iubire, vino cu noi și uită de durere. Vino cu noi și cântă fericirea. Vino cu noi cu multe primăveri. Pictează dragostea din tâi, pictează vocea mamei dulce, pictează strugurii vii, un lam frumos și o sfântă cruce. Pictează sufletul curat, pictează cerul plin cu stele, pictează omul de la sat, credința lui și-a lui putere. Vino cu noi cu zile și iubire, vino cu noi și uită de durere. Vino cu noi și cântă fericirea. Vino cu noi cu multe primăveri. Pictează zâmbetul uitat, pictează brațele lui tata, pictează hudița din sat, ce nu se uite niciodată. Vino cu noi cu zâmbet și iubire, vino cu noi și uită de durere. Vino cu noi și cântă fericirea. Vino cu noi cu multe primăveri. Domnule Vodă, vă mulțumim frumos pentru prestația dumneavoastră. Vă cuprindem cu mult drag și vă urăm în 2021 plin de bucurii și împliniri. Tânăr, ambițios, energic și talentat. Așa este Dima Jelezoglu, o apariție frumoasă la Eurovision Moldova cu o prestație impresionantă. Vă invităm să-l urmăriți! Yeah.
orașul Ștefan Vodă, programul Youth Bank. Vă felicit cu sărbătoarele de iarnă, vă doresc Crăciun fericit. И хочу сказать на русском, чтобы в следующем году вы все были здоровы. Удачи вам, всего самого хорошего, позитивного. Идите только вперед и слушайте только хорошую музыку. С наступающим Новым годом и Рождеством! Beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, take a look at the fountain. It's glistening once again. The candy cans and silver lights glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the pretty sight to see is the carol that will be on your own front door. A pair of hopping and boots and a pistol of shoes that wish your body and then. That's the looks of men who go for a walk with the hot of Janice and Jen. And Mama and you have to wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, there's a tune that run a bell. One in the park is well. It's not a kind that you might know. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start, and the happy ring is the carol that you sing. Is the helmet that will be on your own front door? Sure at Christmas, and once, and Dima, întreaga echipă Youth Bank Ștefan Vodă îți mulțumește pentru prezența ta din această seară. Îți urăm mult succes în tot ceea ce faci și să aduci trofeul Eurovision acasă. Stimați urmăritori, după cum am mai zis, seara de astăzi este una specială și pentru echipa noastră, dat fiind faptul că pentru prima dată în cei 6 ani de activitate întâmpinăm noul an în format online. Chiar dacă suntem distanțați, fiecare pe la casele noastre, ne-am unit eforturile pentru a aduce magia în seara de Revelion. Așadar, în cele ce urmează, cu o dedicație pentru întreaga familie Youth Bank Moldova, vine pe ecranele dumneavoastră o tânără carismatică, o artistă de renume din Republica Moldova, îndrăgită de o mulțime de oameni pentru faptul că piesele sale au tot ceea ce trebuie. Text ca să pătrundă, melodie ca să prindă și desigur public care să o audă aici, dar și peste hotare. În această seară, cu o melodie blândă și senină alături de voi, Stella Boțan.
Salut cu drag echipa Youth Bank Moldova! Vrem să vă felicităm cu ocazia anului nou, alături de colegul meu Cristian Condrea, și voi cânta o piesă frumoasă. Sper tare mult să vă bucure și să vă aducă anul nou multe realizări, succese, lumină, dragoste divină și, bineînțeles, sănătate. Dulce galbenă lumină, când și eu băla eram, mi-a pus mama o gutuie ce se coace încet la geam. Aș mușca-o, dar mă doare, mă cuprinde un fel de jind. Și acum când trece anul, parcă o simt îmbătrânind. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Mama mea n-avea nici globuri, nici beteală și nici stea. Sărbătorile de iarnă cu gutuile împodobea. Mi-a pus mama o gutuie la fereastra dinspre drum. Și acum când luminează, n-am puterea să o consum. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Parcă are în ea ceasornic și al mamei plânset sfânt. Luminează și se stinge o gutuie pe pământ. Luxul mamei cel mai mare, când copii ne mai simțeam, era pâinea de pe masă și gutuia de la geam. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Galbenă gutuie, dulce amăruie, lampă la fereastră, toată iarna noastră. Lampă la fereastră, toată iarna noastră. Sărbători frumoase! Draga noastră Stella Boțan, îți mulțumim foarte mult pentru prestația ta. Echipa Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă îți urează să fii fericită de sărbători. Stimați parteneri, colegi, dragi tineri și toți cei care apreciază activitatea Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă, adresez tuturor vouă, celor care ne urmăresc în această seară și colegilor de la Youth Bank Moldova, felicitări sincere cu ocazia noului an care, iată, se apropie cu pași grăbiți, plin de speranță și optimism. S-a încheiat un an plin de evenimente, schimbări și noi începuturi. Nu a fost un an ușor, însă faptul că am reușit cu toții împreună să depășim dificultățile a demonstrat încă o dată că suntem o echipă unită, motivată și ambițioasă. 2020 a fost asemenea unui examen
pe care l-am susținut cu brio, confirmând odată în plus valoarea pe care o avem și care o împărtășim prin tot ceea ce facem. Doresc să menținem această forță motrice a realizărilor echipei pe tot parcursul anului care vine, dar și mulți ani înainte. Însă mai întâi de toate, vă doresc în noul an sănătate, fericire personală și realizări cât mai înalte, fie ca toate inițiativele lansate pe parcursul anului 2020 să-și regăsească o realizare cât se poate de reușită în anul care vine, dar și o continuitate ascendentă în viitor. În pofida oricăror dificultăți, vă îndemn să fim mai înțelegători, mai buni și mai aproape de cei dragi, iar realizările personale să ne aducă tuturor satisfacții morale și materiale, bunăstare familiilor noastre și prosperare programului nostru de suflet Youth Bank Ștefan Vodă. La mulți ani! Stimați prieteni, sunt extrem de fericit că pot să mă adresez în acest fel membrilor cele mai dinamice, devotate și talentate echipe de tineret din Raion, Fondul pentru Tineri Ștefan Vodă. A fost un an deloc ușor. Ne-am confruntat cu provocări fără precedent, însă cu mândrie deosebită vreau să spun, am reușit. Pentru aceasta aduc sincerele mele mulțumiri fiecărui membru al echipei noastre, fiecărui coleg, fiecărui beneficiar al proiectului, care a depus toate eforturile, cunoștințele, experiența și puterea în ceea ce am realizat împreună până acum. Ne doresc tuturor în anul ce vine să fim și mai colegiali, să ne susținem și mai mult, făurind împreună ceea ce nu are preț și nu se poate cumpăra, spiritul nostru de învingători. Dragi colegi, stimați urmăritori, vă felicit cu ocazia scrierii unei noi file în revista Excelenței, dorindu-vă belșug în casă, pace în inimi, dragoste și satisfacție de la tot ceea ce faceți. Fie ca magia și sclipirea sărbătorilor să vă umple sufletele cu căldură și bucurie, cu puterea și generozitatea de a o împărtăși cu cei dragi. La mulți ani! Dragii noștri urmăritori, au rămas clipe numărate până când intrăm în noul an. Acum e momentul în care toți ne strângem alături de cei dragi și stăm la o masă tradițională în care facem totalurile anului care pleacă și ne gândim cu speranță la anul care vine. Un pic obosiți și cu bateriile descărcate, dar mândri și satisfăcuți de ceea ce am reușit să facem pe parcursul acestui an de activitate. Mulțumim lui 2020 pentru provocările care ne-au crescut, pentru șansele pe care le-am valorificat la un nivel superior și pentru experiențele pe care le-am trăit din plin. Oricum ar fi fost 2020, anul care vine trebuie întâmpinat cu optimism și cu privirea doar înainte. Fie că a fost bun, fie că a fost mai puțin bun, tot ce putem face pentru noi și pentru cei dragi este să pășim împreună către un 2021 așa cum ne-l dorim. Trebuie să începem să credem că dacă în 2020 nu am primit ceea ce ne doream, e fie pentru că în 2021 ne așteaptă ceva mult mai bun, fie pentru că în noul an trebuie să depunem mai multe forțe, implicare, stăruință, ca să ne atingem obiectivele propuse. În această ordine de idei, cu ocazia sosirii noului an, noi, întreaga echipă Fondului pentru Tineri Ștefan Vodă, vă aducem sincere mulțumiri pentru că ați fost și anul acesta alături de noi și împreună am reușit să realizăm lucruri frumoase în comunitate. În deplină încredere că în acest nou an care stă să înceapă vom rămâne la fel de însuflețiți de visul nostru pentru o societate mai bună, prin schimbări pozitive. Vă dorim ca anul ce vine să aducă cu sine noi speranțe și aspirații, precum și puteri pentru realizarea acestora. Iar pentru ca succesele să vă însoțească mereu și pretutindeni, vă dorim multă sănătate, credință, susținere din partea celor apropiați și multă inspirație și motivație în a face lucruri mărețe, atât la nivel de sine, cât și la nivel de societate. Vă dorim mai multă încredere în propriile forțe, în propriul potențial și în puterea voastră de schimbare. Să fiți înconjurați de oameni pozitivi și valoroși, de la care să preluați cele mai bune și demne practici, cu care să realizați împreună o multitudine de fapte. Fie că e vorba de reușite, de întâlniri cu oameni deosebiți, de momente speciale, de chipurile unor oameni dragi, prețuiți cât mai mult fiecare clipă inestimabilă și pe cei care o fac viața mai frumoasă. În noul an, încercați să profitați cât mai mult de timp.
să-l petreceți lângă oamenii dragi și să-l transformați în amintiri memorabile. Încercați să prețuiți cât mai mult sănătatea și familia și să luptați mereu pentru a da un sens aparte vieții voastre. În această perioadă în care nu avem multe alternative din cauza situației globale, vă îndemnăm să vă redescoperiți în voi calitățile care s-au crescut de mici copii. Lăsați în urmă zbuciumul neliniștilor din inimile voastre și puneți o mică pauză la agitația în care trăim. Admirați frumusețele lumii și încercați să răspândiți frumosul și binele prin tot ceea ce faceți, dragii noștri. Zâmbiți mai des și fiți fericiți. Experimentați întotdeauna ceva nou, demonstrând cea mai bună versiune a voastră. Fiți unici, fiți autentici și găsiți-vă echilibrul în lucrurile care vă creează o stare generală de bine. Iubiți și fiți iubiți. Noi am fost, suntem și vom rămâne cei mai buni. În noul an și voi puteți să fiți mai buni. Deschideți-vă inimile și lăsați ca acest revelion să fie cel mai frumos și cel mai memorabil. La mulți ani! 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 Dragii noștri urmăritori, în încheiere dorim să vă mulțumim pentru că ați fost alături de noi și invitații noștri speciali. Fie ca noul an să vă fie unul plin de realizări îndrăznețe și curaj de a trece peste toate obstacolele. Găsiți fericirea personală în tot ceea ce vă înconjoară. Rămâneți alături de noi și în 2021, pentru că vom fi și în continuare cei care creștem împreună raionul Ștefan Vodă și aducem schimbarea oriunde ne-am aflat. La mulți ani și sărbători fericite alături de persoanele dragi. Și anul nou începe în 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. La mulți ani! Că acum poți susține financiar dezvoltarea comunității tale fără să te coste ceva? Cum? În fiecare an, până pe 30 aprilie, poți redirecționa 2% din impozitul tău pe venit către orice ONG pe care îl susții. Contactează ONG-ul ales și informează-te despre cum îl poți ajuta. Depune declarația de venit și nu uita să redirecționezi 2% către ONG-ul preferat. Implică-te! Împreună putem schimba lucrurile spre bine!